ziua, prieteni! Vom face un vlog culinar despre chestiile care sunt așa mai aparte din Florența și una dintre ele este bisteca la Fiorentina, adică friptura fiorentină. În seara asta am făcut o rezervare la muzeul de la Bisteca. Am făcut rezervarea prin aplicația The Fork. V-am mai spus noi de aplicația asta. Ne-a comandat o sticlă de vin. Avem un vin roșu care merge foarte bine cu carnea de vită. Aceasta este sticla de vin. Ne-am luat și o apă sau o primim din partea casei asta, nu știu, o să vedem. O să vedem pe bun. O porție de cartofi din aceștia la cuptor și ne-am mai luat și un controfileto din bisteca. Deci partea asta cu bisteca e de fapt T-bone, cum e osul acela cu coloana și are un T, are formă de T. În partea asta este filetul, care e mai fraged sau ceva și e mai mic, și în partea cealaltă e controfiletul. Noi ne-am luat un controfiletul de 600 de grame din ce am văzut, avea un meniu la 48 de euro. Au aici foarte multe rase de bovine din care au carnea și noi ne-am luat cea care este autohtonă zonei, adică pianina. Bun, prieteni, deci ne-a venit și carnea și ce ne-am mai luat noi, patate al forno. O să vedem cum să-mi văd că arată foarte bine și pot să și sare pe ea. Bun, prieteni, tot vă zis Florin ce ne-am luat noi aici. Mai în detaliu ne-am luat această cărniță de vită, de chianina, după cum zicea și Florin, care este din această zonă, și ne-am luat o medium rare, după cum puteți vedea arată foarte, foarte bine și foarte juicy, așa. Ne-am mai luat niște cartofi, ne-a adus niște pâine, este foarte fancy, adică noi nu mergem de obicei la restaurante foarte fancy și nu știam neapărat la ce să ne așteptăm și eram foarte șocat, așa că ne arăta și sticla de vin, ne arăta și sticla de apă și tot, era foarte extra. Ca vin ne-am luat Rufino de la Chianti. Acesta este. Este foarte, are un miros așa foarte fructat, foarte nice și este foarte, foarte bun. Nu este printre cele mai scumpe, evident, că nu vreau să dăm 100 de euro pe sticlă de vin sau 200 sau mai mult. Și si, grația. Vă face Florin așa o demonstrație live. Noi am pus și niște sale, are gust mai bun. Chiar despre asta chiar amplifică gustul. Asta chiar e mult mai bun față de cum se mănâncă așa doar simplă. simplă, la ce te referi? Simplu, adică fără nimic, fără sare, fără unii mai pun și ulei de măsline pe ea, ca să le dă un alt gust, mai acid sau așa. Am înțeles. Da, și vă ziceam la carne, că asta e controfiletul din partea asta și aici ar fi trebuit să fie filetul. Deci asta e schema, da, asta e toată diferența. Pentru că noi împărțim această bucată, că suntem, adică nu avem nevoie să ne luăm o din aia întreagă. Pentru că de obicei toată partea asta cu bisteca e groasă cam de 4 degete, adică așa trebuie să fie, așa o porționează ei. Bine, aici nu. Acum la noi nu e așa, dar când îți cumperi bisteca, cum scriu la ei acolo că trebuie ca să aibă 1,5 kg, e normal că controfiletul cântărește mai mult decât fileul și trebuie să fie mai gros. De asta, adică la noi are toată asta 600 de grame, dar am văzut la un domn și chiar era tăiată foarte gros și eu adus-o tot așa la masă înainte ca să o vadă, adică foarte fancy. Noi eram, dar de câte trebuie să vedem? Efectiv, îți dau o aprobare pentru orice. Da, eram, dar vă place vinul ăsta și eram... Da, anyway, pune-mi în pahar. Eram, dar vă place apa asta și eram... E bună! Da. Da, cam atâta. O să ne terminăm fripturica. Este foarte bună, într-adevăr, și foarte fraged, așa. Și, da, după cum vă ziceam, avea rost să ne luăm o din aia mare, ca un controfileto din ăsta, teoretic, are 600 de grame și este mai mult decât de ajuns pentru 2 persoane. Dacă vreți să vă lăfăiți, sure, puteți să vă luați o bistecă întreagă. Cred că ajunge în jur de 100 de euro în funcție de ce... Depinde de restaurante, pentru că la unele restaurante diferă cât plătiți per kilogram. Aici fiind un restaurant mai fancy, în ideea în care au foarte multe rase, adică au și din asta din Japonia, au foarte multe din Franța, din Elveția, își permit să crească puțin prețurile, dar am văzut și alte prețuri mai decente și în oraș.
Noi mai avem o rezervare tot la o bistecherie. O să vedem ce ne luăm acolo, dacă continuăm tot în același stil sau ne luăm altceva. Florin este foarte fiert să mănânci o tonă de carne. O să vedem cum ne simțim atunci. Eu nu sunt... Mie îmi place carnea, dar nu-mi place atât de mult încât să mănânc chiar în fiecare zi steak. Cam atât. Revenim mai târziu cu updates. Am ieșit de la minunatul restaurant. Am mâncat, suntem giftuiți. Nu mă pot uita la voi pentru că merg pe 3 cărări, că am terminat sticla de vin. Hai să urcăm puțin ca să nu ne calce mașinile. Așa. Da, chiar a fost foarte bun restaurantul. Update la aplicația The Fork, chiar ne-am dat 20% reducere. Nota finală a fost de 87 de euro, am primit 13 euro reducere. Era 100 de euro în total, fix 100. Da, era 100 și am primit, adică n-ai 20%, dar nu includ partea asta cu băuturi și chestiile astea, meniuri prestabilite. Doar că noi cel mai probabil nu am primit reducere doar pentru sticla de apă, care era 5 euro, din ce am văzut, și sticla de vin. În rest, cred că am primit, adică este foarte Da, a decent. fost ok. Foarte decent. Adică, sincer, Simt că ne-am săturat. da. Nu știu, eu mă simt... Și sincer, chiar cu aplicația asta de Fork, chiar se merită să vii să-ți cumperi un dita mai steak-ul sau ceva și alea care sunt bisteca la 1 kg și ceva, adică dacă îți dă 20% reducere la 100 de euro, tot e o afacere. And you know what? Dacă mergeți în descriere, puteți găsi codul nostru cu care vă puteți înregistra pe aplicația The Fork, astfel încât am o be real honest with you. O să primim și noi ceva. Mai Da, mult și noi o treabă. Da, o să primiți și voi, ok? Este o reducere, nu știu, 1000 primiți sau yams. 2000 de yams, care înseamnă, nu știu, 20% reducere sau ceva de genul, așa că... Nu-i 20%, e 20 de euro Nu, reducere. așa, 20 de euro. Adică chiar 100 de lei așa de Așa ochi că așa, frumoși dacă vă plăcut merge. video, folosiți și voi codul ăsta ca să nu... Vă punem acolo în descriere. Yes. Să mâncăm și noi ceva bun, să mâncați și voi ceva bun, cum s-ar zice. Ca să mai mâncăm în oraș, să vă mai arătăm. Da, vă mai arătăm chestii interesante. Oricum, Bun. din ce am văzut, chiar sunt destule în Florența din Care astea care acceptă acceptă aplicația. Yams, așa că na, e bine de văzut. Chiar a fost foarte ok. Mai au și o chestie prin care poți să plătești prin aplicație, doar că domnul de aici ne-a spus că nu e managerul sau ceva și că... Că ne roagă să nu plătim așa în această o spus seară, că... nu prea știe cum să facă și am zis că bine, adică cât timp ne-a dat reducerea e foarte bine. Și momentan acum vă lăsăm, o să mergem la cazare. Să ne culcăm, pentru că am băut Da. sticla aia întreagă de vin și nu mai putem altceva. Așa, și ne vedem de la următoarea experiență culinară din acest vlog. Și cam atât. Pupii! Bună seara și bine ați venit la o nouă degustare de bisteca la Fiorentina. Am venit la trattoria de Aloste, ei au mai multe locuri în Florența, doar că noi am venit la Chianineria de Aloste. Ne-am luat tot costata, cum a zis Florin și la celălalt restaurant. Ne-am luat costata nu de Chianina, e de Scotona, ne-a zis doamna asta că e o vită de pe Croația ceva și ne-am mai luat și fileto de data asta. Ne-am luat costata de 500 de grame și fileto, nu știu cât are, fileto ne-am luat de Chianina. Da, nu era la kilogram. Fileto de Chianina și costata de Scotona. E greu de zis, că parcă e tongue twister. Așa. Ne-am mai luat la fel cartofi la cuptor, ca să nu mâncăm cartofi prăjiți la... nu suntem la fast food. Și ne-am luat, din fericire aici avea o sticlă de jumătate, că în partea aia ne-am luat o sticlă întreagă și ne-am chinuit să o terminăm. O sticlă de jumătate de tot Rufino, dar de data asta e Rosso de Montepulciano și îmi place foarte mult la restaurantele astea fancy. Vine și ți arată sticla, te întreabă dacă vrei să degusti înainte, îți spune așa o gură dacă îți place, dacă nu îți place. Acum eu nu știu care e instanța în care ce se întâmplă dacă nu-ți place de fapt vinul și gen îi zici că nu-ți place, ce face? Îl dă înapoi, îl plătesc și pe ăla, nu-l plătesc, îl iau acasă. Da, în fine, și este foarte bun. Este mai aromat decât cel de data trecută, este mai corpulent.
Da, e foarte bun. În Italia este greu să o dai greș cu vinul, mai ales la restaurante, că de obicei au selecții destul de bune, adică nu e ca și cum... Nu știu, de obicei n-au vin nașpa la restaurante și chiar dacă vă luați, la multe restaurante au vino de la casa, chiar dacă vă luați așa, de obicei este foarte ok. Noi ne-am luat de multe ori vino de la casa și nu este riscant, ca să zic așa, adică n-am avut probleme niciodată. Și da, acum ne așteptăm comanda. Vă dăm update când vine. Gata, prieteni, ne-a venit și comanda. Aia sunt cartofii, ca să încep cu partea mai interesantă. În fața mea este fileto de chianina și Florin are o costata de scotona și din nou cu tongue twister-ul. Da, și v-am să vă arăt puțin și localul, dacă tot suntem în această... Da, chiar este foarte simpatic. Este super plin. Noi când am ajuns, erau foarte mulți oameni care aveau rezervare și așteptau la ușă. Adică nu erau așa mulți când am ajuns noi, dar cât am așteptat noi vreo 10 minute, s-au strâns foarte mulți oameni. Și dacă tot a început Florin să-și taie cărnița, ia să vedem. Foarte bună. Arată foarte bine carnea. Am tăiat așa o bucată mai mică ca să încerc și fără sare, fără nimic. Cum ar spune unul din youtuberii noștri preferați, e una din cele mai bune bucăți de carne pe care am mâncat-o vreodată. Chiar foarte bună. Cealaltă parcă era cu mai mult grăsime sau așa, avea altfel gustul. Dar și asta e bună. O să revenim și cu review de la Diana. Ăștia am înțeles că sunt cartofi cu rozmarin. Ăștia. Da, și cartofi foarte buni. Ei recomandă să o faceți rare sau medium rare. Noi am cerut o medium rare, că nu suntem mâncători de fripturi din astea rare. Dar medium rare este foarte bună, că așa o facem și de obicei acasă când mâncăm. Arată foarte bine. Ia să vedem. Este foarte fragedă, foarte moale. Este fix medium rare. Ia, fă un close-up aici. Iese... Bine, nu e sânge, că știu că se lasă la uscat și asta e ceva mioglobină sau nu știu ce. Dar se vede foarte bine. Ia să vedem. O să luăm o bucată din asta așa mai din mijloc ca să fie accurate review-ul. Foarte fragedă. N-are sare din aia Maldon, cum ne-a pus în partea cealaltă. Ne-a pus așa sare. Este o diferență de gust față de ce am mâncat noi în partea cealaltă. Tot chianina era, dar era costata din aia. E foarte bună. Este excepțională. Mi se pare că costata are mai multă grăsime, deși teoretic și asta are. Dar în caz că vă place carnea așa mai fără grăsime, fileto, vă recomand, foarte, foarte bun. Eu, sincer, nu știu, văd o diferență de gust, dar dacă aș gusta, bine, contează probabil și tehnica, cum e gătită și ce mai pus pe ea. Iar dacă aș gusta una lângă alta, așa, fileto, să zicem, de chianina și de cealaltă, nu știu dacă mi-aș da seama, adică nu e ca și cum e rea. E gen tot foarte bună, dar probabil chianina e chestia lor mai bine, e și locală, dar probabil n-ai, e mândria zonei și de-aia e mai fancy și mai scumpă. All in all, recomand, foarte, foarte bun. Și să luăm și o gură de vin, ca să vedem cum funcționează. Nu așa. Superb. Am făcut o mică pauză în timp ce mâncam. Așa arată farfurile noastre acum. Mai avem de treabă. Așa, voiam să vă spun că acest restaurant
este unul cotat foarte bine, adică eu am văzut afară că au niște plăcuțe și scrie că sunt în top 101 cele mai bune restaurante de fripturi. Scrie acolo top 101 steakhouses din toată lumea și în anul 2023 și în 2024. De asta e și servirea mai faină din ce am văzut. Oricum, fără rezervare nu cred că este nicio șansă să prindeți loc, mai ales acum cum suntem noi vineri, deci e început de weekend. Oricum era foarte plin. Și încă o dată vă spunem să vă faceți rezervare prin aplicația de Fork. Noi am avut 20% reducere, atât era oferta. Și dacă veniți mai devreme, adică erau și o oră, ei deschid undeva la 4 și era o rezervare pentru 4:30 și era 30% reducere la toate chestiile, în afară de băuturi și meniurile care sunt deja planificate de ei, adică prestabilite. Asta în rest e 20% reducere, ceea ce e un lucru bun, adică la o bisteca de 100 de euro economisiți. Cred că la meniurile prestabilite aveau tot așa bisteca cu patate al forno și cu vin sau ceva, doar că erau cantități mai mici. Adică, cum a fost și la noi, ne-au adus niște bucăți mai mici, că nu ne-am luat bisteca. Am văzut la alte mese că bisteca vine, adică pe o tăblie din aia, din fontă sau din ceva că sfârâie. E ăla de deasupra. Are o placă, ori de, nu știu dacă e din fontă sau din aia care e gen doar din piatră. Care e, așa, și e foarte încălzită de încă se mai gătește când ți-o aduc și e așa de mai efect, că și înainte când dai comanda așa, după îți aduce bucata negătită și ți-o arată și spune, uite, are 4 degete, a chemat-o cumva și să te facă să te simți rău când o mănânci. Da, nu spune asta, doar ți-o aduce ca să o arate și să te întrebe dacă vrei să faci poză cu ea înainte să fie gătită. Dacă îți place. Da, dacă îți place cum arată, că și aici poate vrei altfel să arate carnea. E foarte bun în rest, noi continuăm degustarea și încă o dată poftă bună nouă. Da, revenim cu prețul la final. O să vedem cum primim reducerea și vă anunțăm. Gata, prieteni, am ieșit. Bună seara. Scuze. Eu sunt după vin roșu. Anyway, da, am terminat. A fost foarte bun. Așa, am plătit cât 80,5. Am lăsat 85 de euro. Așa, am primit reducere la mâncare, exact cum v-am spus. Recomandăm să... Și dacă ar fi să facem o comparație între ăsta și celălalt, eu acum o dau așa ca întrebare retorică, dar nu pot să fac o comparație pentru că ambele au fost foarte bune. Eu cel puțin, tu ce părere ai? Păi, acolo aveam sare din aia mai bună. Da, și asta chiar schimbă foarte mult. Sarea Maldon și Dar Florin. nu era neapărat Maldon aia. Da, era Maldon, că e din aia flakes. Poate să fie, sunt mai multe tipuri. Nu, dar din aia era sigur. Era stil Maldon. Așa. Sarea Maldon este inconfundabilă. Și zicea Florin că o să ne luăm de acasă un pliculeț cu sare Maldon pentru când mai mergem Când la ajungem la un restaurant. restaurant, facem așa, puc, puc, Să ne punem de și o să spună lumea, dar voi de ce aveți carnea mai bună? Da, De unde știu aia? vin și gustă. Anyway. Da. Da, am ajuns la alt nivel de snobism. Să ne luăm sare Maldon Da. după noi. Oricum, foarte bun și aici. Chiar prezentarea foarte drăguță. Dacă sunteți 4-5 oameni, merită să vă luați o bistecă din aia mare. De 1,5 kg. Așa cum suntem noi, nu se merită neapărat, pentru că 2 persoane, un kil de cât putem carne. să mâncăm și noi. Dacă E te foarte- chinui și stai 3 ore la supermarket, vreau să zic, la restaurant și cu o sticlă de vin și stai așa, da, da, merge, dar nu și astea, chiar au fost foarte mult da. și oricum foarte bun. Aici încheie vlogul nostru culinar. Culinar, da. Sperăm că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, mai facem. Mie mi-a plăcut. Așa ca o comparație drăguță între 2 restaurante cam cu același stil și cu aceeași mâncare. Da, chiar le-am ales să Aproximativ. fie din astea care sunt și, nu știu să zic, mai
și mai cunoscute, adică ăsta cel puțin Trattoria Dall'Oste, care are 4-5 locații. Sunt foarte cunoscuți și foarte Da. apreciați. Așa. Da, adică e pe toate ghidurile de astea de ce să mănânci, ce să faci. Da, așa. dar ziceai tu că e mai fain ăsta la care am fost noi decât celelalte? Dă niște ăsta detalii. e chianinerie, adică așa spune, la celelalte oricum mai e același meniu, dar nu știu, parcă era altfel, ca și atmosferă. Era de la tine această concluzie că era ăsta ar fi o mai bun. părere personală. Bun, deci puteți merge la oricare. O opinie personală, Nu, că dar- meniul e la fel la toate. Dar într-adevăr era foarte vibe înăuntru și foarte drăguț și așa, nu știu, arăta bine. Nu știu de celelalte, dar mi-a plăcut, recomand. Da. Bun, am mai zis odată, aici se încheie vlogul nostru culinar, sperăm că v-a plăcut și să vă uitați și la vlogul celălalt sau celelalte, cred că o să fie mai multe, din Florența și ne vedem data viitoare. Într-o Pupichi! altă aventură culinară. Yes, pupichi!